Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne despre un joc horror pe nume, care se bate exact Mental Hospital 4. Ce să dăm pe... Eu am zis patron. Ce să dăm pe ultra grafici. Da. Ok. Dacă o să mă sperii și o să închid telefonul, mă trebuie să fac să port telefon ca să bună cine până așa să mă dis telefon și încă internet. Azi trebuie să ce? Trebuie să apăs pe I'm coming in. Mamă. Ce joc ăsta? Ca același lucru. Păi dacă apăs aici pe... Aici? Nu m-am jucat. Nu am idee pe unde. Hai să vedem ce mai tare. Scuzați episodul anterior pentru că am pus de câteva ori mâna pe microfon. Și apăs pe mâna aia. E star... ce? Speaking. Is very important. Excuse me, who are you? Scuză-mă, cine ești? It doesn't matter, I know, nu contează acum. If you want to know how happened in the St. Peter's Hospital and who Alice is, check your mail. Așa mă basim. What the? Check your mail. Păi și unde e mail-ul? Aici? Sus? Nu, nu. Ce-i baia? Încă o baie. Aici e ușă. Și tapet. De ce nu pot să închid ușa? Păi și mail-ul aici? Da. Ce? Așa mă arăc. Telefonul, da, încărcat. Stai puțin. Să fac o treabă. Așa, ăsta aici. Ăsta aici. Și asta aici. Bun. Acum asta stau. Bun, acum is little long misiune. Ok. Take a camera. E o cameră aici asta, nu? Mamă, ce cameră mare. Lift de bă, nu e ok dacă lift de apartament. Și dacă apăs pe asta? Ghiuță. Și ce trebuie să fac cu ea? Să țineți horror? Ceva? Paranormal? Și dacă apăs pe ușă? Du-te, mă, că se aude ușa de aia, știi? Stați puțin să iau scaunul de aici, mai încoace pentru că am făcut... Bun, mi-e frică. Bă... Da, trebuie să deschid cumva poarta ca să mă duc cu mașina.
să-mi schid la mașină, am dreptate. Nu știu nici mașină. Păi porțile... Ce trebuie să mai fac? Mai au niște borți. Nici un copil de bine. Trebuie să mă duc la alt apartament. Ce bogați oamenii ăștia. Știi cumva trebuie să deschid ușa asta? Bă, da. Serios. Bă. Nu e ok. Nu-mi place. Păi și nu pot să schimb și asta să mă duc la celui. Ca ce ar fi normal? Ar fi... De ce? Nu știu cum să vă zic. Dar să nu râdeți de mine în comentarii. Eu fac pe mine. Dar nu la sensul că mi-e frică. Fac pe mine că... Nu cumva să deschis ușa. Aici sau... Am pus un ciuci. Nu, eu nu mai plec de aici, nu mă duc pe acolo niciodată. Și nu știu dacă va fi un episod foarte lung, dar... Și o fată și se uită la mine. Deci că e din Naruto, vedeți? Capul acolo cu părul și aici e focul ăla, știți, devine Naruto. Goku, ceva de... Du-te, de ce? Nu, asta e imposibil. De ce focul ăla? Vreau să iau poză. Ăla și eu? Ce tare jocul ăsta. Run. Păi fac ce zici tu, dar jocul nu vrea să fac asta. Ce tare. Bă, dar mi-e frică, mă. Bă, dar mi-e frică, mă, nu e ok. Bă, ce mă fac? Bă, e frică. Dar zi-mă că era pe acolo prin tufă, nebun. Eu eram pe aici și el se uita la mine. E copaci tăiați, mă. Aici stau. Doamne, ia-mă. Mă gândesc să ne-am că o să editez acest video. Acolo trebuie să mă duc. Du-te, că mă... Mamă, dacă mă jucam în Minecraft partea asta, ce bine era să mă uitam în spate și termin. Deci pregătiți că... Nu, o să fie un jumpscare, eu merg cu spatele, mă doare pe mine undeva.
ce mă speriai. Aoleu. Bă. Doamne, ce mă fac eu? Aoleu! Știi ce? Când intru în casă, nu mă mișc. Aici stau. Deci nu mă mișc, aici stau. Cine m-a pus pe mine să mă joc horror? De ce? De ce eu, Doamne? De ce eu? Da. În primul rând, pentru că am trecut. Nu pot să deschid ușa. Nu, asta nu e posibil. Ce ești acolo? Bun, deci, vreau să vă spun. Dați un like și un subscribe. Și dacă vreți un comentariu, că vă dau inimioară. E frică. Nu e frică. Bun. Doamne, ce mă cac pe mine. Bă, nu e ok. Bun. Deci dați un like, un subscribe și ce mai vreți să voi. Și dacă vreți să mai continuăm cu partea a doua, că nu-l termin, cred că în videoclipul de azi, cred că o să-mi iau o oră cel puțin. 3, 4, 5, 6, 7, 1, 10. Așa să-l termin. Dacă mai vreți să scrieți da în Cam asta a fost episodul, am fost și mai nevăzat. Bă! Cred că este vor fi cu una care ține cutii. Îmi poate zice cineva și mie cât am filmat. $12 minute. Păi eu ce mă fac episod de 12 minute? De ce mă joc eu, mă, de-astea? De ce, Doamne? Incantații, cu vrăjitori, cu prăjitori, cu prăjituri. Mamă. Nu mă bag. Nu. Hai că am zis că atunci, hai mă, că o bătut vântul de la respirația aia și poate plecă și mingea, știi că îi pute și ei. Și na, poate plecă, dar acum e prea de tot. Acum plecă de bunăvoie, nu mai e ok. Bă, cred că o să fac o chestie. Să vedeți mai bine pe videoclip. Da, cred că e mai ok așa. Da, fă că facem o chestie așa. Bun, că... Stai, mă, una mai în spate. Ce? Ce faci? Acum sper că vedeți mai bine pe videoclip. Ai, sunt doi ochi care mă veghează și ai țară de pisici și de câini. Că pisicile și câinii sunt deștepte, mă, și știu pe unde să intre. Stai, ce e al doiul ăla de sub cameră, îl vedeți? Se aude ceva.
Acolo parcă nu știe cineva la mine, e adevărat? Da, bă, uite, ochii lui ea, creasta lui de cocoș, mâinile gen cănai, așa, și acolo are sclave. Vedeți acolo cu dinții unul care se uită așa cu un ochi la tine. Pot mai în spate, pot afară. Mami, pot afară. Da. Ce mă joc eu jocuri de-astea? Dacă mai coboară o minge de acolo, dar de pe scara aia, eu le șterg, bag picioarele în banii pe care le lăsui pe el și gata. Cred că mai bine mă jucam skin în sniper, sau la care am plătit, n-am făcut ceva. Până mi-e frică, mă, eu vreau să merg cu asta, până ăsta, dar... Cred că chiar pică ceva de la etaj. Bă, nu mai vreau, mă, să merg, mă. Bă, dar... Hai, las. Pentru țară și popor, eu, mă. E topogan cu apă ăsta, mă, ce? Vede ca și m-aș așeza pe cauciuc, dar nu. Păi și mingea aia cum cobor, mă, dacă nu pot să ridic pe aici. Sau pot. Asta e geamul. Cobor singur. Eu pe acolo nu mă urc, nu mă cobor. Nu, n-ai nicio șansă să mă bag pe aici. Bă, mi se termină bateria de la cameră. Pare rău, băieți, pentru că nu vedeți content. Dar, știi cum se zice? În episodul următor va fi puțin mai bine. Probabil pentru că o să iau ceva lângă mine. Gata, știu, bă, e încărcată tableta. Da, hai că e încărcată, că dacă era încărcată. Bă, se făcut bateria la loc. Acum știu. Uite, acum apare unul acolo sub baterie. Aia sunt încărcările mele, deci. Nu, n-are cum decât două. Bă, nu. Bă. Bă, nu. Păi da, uite, eu... De ce nu pot? Zi-mi, de ce nu pot să deschid aia? Zi-mi, de ce nu pot? Că am cheia. O vedeți acolo sus? O vedeți? Sus. Nu vine să strâng. Sănătate mie. Mulțumesc. Bă, nu, cât ce mai zim că 20 de minute. 19, bun. Mulțumesc că mă vedeți pe YouTube, oameni. Nu, de ce holuri? E în spatele meu, am dreptate. Am sau n-am? Ziceți, am sau n-am dreptate?
Bă, să mă duc sau să nu mă duc, că mie mi-e prea frică. Cam asta a fost episodul. Eu am fost Edi și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!